Radiografia dentară reprezintă un examen paraclinic necesar și indispensabil pentru stabilirea unui diagnostic complet și plan de tratament. Imaginea dintr-o radiografie dentară este alb-negru, albul reprezentând orice este radio-opac, iar negrul orice este radiotransparent. Medicul va determina exact prezența cariilor, infecțiilor, pungilor paradontale, fracturilor sau chisturilor, lucrările protetice, implanturile, plombele. Pentru imagini 3D ale dinților există tehnologia tomografiilor dentare.